Salut și bine v-am găsit, fraților, aici la un nou episod din Brawl Stars. Astăzi voi juca cu mai multe caractere pe care, da, vreau să refarmez în ultimul hal, pentru că dacă se poate observa, avem 1, 2, 3, 4, 5, mai bine spus 5 caractere care de-abia am făcut ceva trofee pe ele și... Bine, și mai mult scopul acestui episod va fi să facem cât de multe win streak-uri, de asta se poate, pentru că de momentan avem vreo 16 și vreau să facem așa, cam vreo 50 de dalea, cam așa și... Na, de-aia zic că o să fie un pic de chinelă, dar... Vorba aceea, măcar să ceva șmecher cu acest episod. Avem acest cadou pe ziua de 11, deci, da. Eu sper să ne dea ceva bune, să vedem acum ce ne dă. Deci ideea că se încarcă cam greu. Oh, star drop, vezi că e tare, mă, ia. Așa. Da, din păcate rar, pentru că băieții noștri moare dacă dă și ceva mai bun. Ideea este că shop-ul acesta mănâncă foarte multe resurse și face foarte multe blocaje. Și asta mi se pare destul de nașpa. Avem aceea și ziua 12 și după aceea o să urmeze ziua 13 și ziua 14, dar care o să urmeze mai încolo, o leacă. Ia să vedem. Încă un star drop, vezi că e tare. Ok? Da, din păcate rare a picat, dar asta este, ne mulțumim și cu rare de cât deloc până la urmă. 50 de astea, hai să-i dăm acea bătaie, stați așa că avem ceva free pe shop, deci ceva free. Jackpot, ia uzi bă fratele meu, bă, e cât de cât 600 de bănuți, sincer acum. Da, da, băiții noștri zic că este jackpot, adică eu zic că ar trebui să fie ceva ca lume. A, e de ăsta care trebuie să bagi bani, am înțeles, am și uitat ce era ăla. Și bun, hai mă să începem, dați acolo mare like dacă o să vă placă acest episod. Și am văzut că ultimul episod din Brawl Stars v-a plăcut foarte mult și, na, eu sper să se strângă o susținere foarte blană și să fie un pic mai multe like-uri, pentru că like-urile mă motivează să fac episoade de astea de genul, știi? Ia să vedem, deci băiatul acela se numea Noob, ok? Bun, să înceapă nebunia! Haide, uite-l acolo pe, cred că e Mortizac sau să... Nu, e Shelly, mamă, Shelly pe mapa asta, bă. Da, mă. Pac. Pac. Hai încă două. Bine, mă, am luat-o pe Shelly. Bă, că am jucat-o cât de cât doamna Shelly. Da, să fac un pic viața. Dar mi-a pare că s-a reșit puțin internetul, dar asta este, n-am ce să-i fac, pentru că, pe urmă, internetul meu îl cunoașteți foarte bine, că e mai varză decât, na, decât ceea ce trebuie să am și eu. Așa, mai dăm și pe asta. Noi avem momentan ultimata și cu ultimata aceasta putem să, ce să fim un caracter de ăsta mai altfel. Adică ce pot să sări pe cineva și pot să-i dau bătaie. Asta este pentru cei care nu știu, ok? Hai mă, dă ultimata, îmi bat piciorul, mă. Că m-am plictisit, m-am plictisit, uite cum dă ea, fără, deci fără tunul acesta, uite ce mă citenește tunul acesta. Au ce hituri bune dă. Fuck! Nu, că mă bate, mă bate. Mamă! Mamă! Top! Mua! Ce mi-a dat Noob? Bă, m-a bătut Noob, bă! Ok, nu contează, avem în continuare win streak-ul de level 17 și scopul va fi să-l ducem la 50 dacă putem. Dacă putem, dar na. V-am spus, o să mă chinui cât de mult se poate ca să rezistăm cât de mult, așa că vreau să-l țin cât de mult se poate acel win streak. Ia să vedem. Ia, începem aici în forță. Hai, un pic de emote așa ca să... Ai mă, las-o mă încolo. Bă, da, uite-l pe Poco, mă. Na, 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 că Poco e deștept, că îi trece hit-ul prin chest-ul, mă. Ok, mai Poco. Hai că îi dau bătaie dacă mă duc pe el. Hai, încă una, te-ai dus, fraților. O să-i tură ca să pompu mișcașul mai repede, mă, că aparent cu acel tun de-abia mă mișc și este plictisitor tot dacă stau 10.000 de ani să sparg un chest. Ia uite, lejer, câte 10.500 pe damage. Ok, ok. Deci trebuie să facem minim locul 4 ca să continuăm cu instricul. Din păcate nu mai avem range-ul. Ok, hai. Avem în continuare tunul acesta care ne poate ajuta destul de bine. Power 6, lejer, adică, bă, momentan cred că sunt destul de bine. Oh, ăla are power 5. Te-ai dus! Nu, colt! Mamă! Ia bătați frații mei! Power 11! Mamă, power 12! Ce aveți? Ce ați făcut, mă? Ia! Hai, Sprout! Vino, ia vină-te puțin încoace, că vreau să-ți fac și eu așa o mică schemă, știi? Mamă! Treci cu coace! Mamă, treci! Gata, s-a dus băiatul, s-a dus. I-am dat și un mic emot ca să se simtă și el mai... construat așa pentru că a încercat cred că să mă bată. Avem level 18 la win streak, ceea ce este foarte, foarte bine. A, da, și mai este o chestie, ideea că după ce o să dăm cam așa vreo 9 meciuri și le vom câștiga, pentru că trebuie să câștigăm pe la urmă, o să avem și ele 3 star drop-uri care ați văzut și voi că le avem acolo de fiecare dată, în fiecare zi. Și o să avem și un mini opening cu star drop-urile, deci fiți pe fază pe acest episod pentru că o să avem și un pic de opening, deci de-aia zic că o să fie ce trebuie. Mamă, stați așa că... Hai mă, hai mă. Pac, încă una. Mamă, bă, stai așa. Încă una. Gata, s-a dus. Îmi fac puțin viața că, nu știu, nu prea stau bine pe viață, știi? O să ies din acest turn pentru că turnul mi se pare o...
Bă, da, ce puțină viață. Acum am observat că, eu când am turnul pus, am foarte multă viață, dacă nu sunt așa. Mamă, El Primo! Vezi că eu sunt performanța lui El Primo cât de cât așa, pentru că, na, dau ca el așa damage și ar trebui să dau mai mulți damage. A, turnul ăsta de fapt se încărca singur, deci nu știam această chestie. Mă dau câteva hituri pe aici, alegeri. Eu mă mișc mai mult cu caracterul, pentru că cu turnul acela mi se pare prea plictisitor, sincer. Ok, momentan avem deja locul 4 asigurat, deci înseamnă că o să putem să luăm în continuare acel win streak, care, na, sper să-l țin cât de mult se poate. Fuck, fuck, ha, nu mai de una, mai de una, mă, intră în forță cu ce stoace. Ia uite, locul 3, frumos, uite acolo, cred că mai este cineva. Hai, turnul! Ok, să ne care pe aici. Oh! Stai așa, să-i dau una la WC-ul. Papa, WC-ul. Hai, mă, vin un coace, am power 10. Te demolez, sau mai bine spus, îl turmentez pe băiatul ăsta. Treci, mă, încoace, bă, m-am făcut capul ăsta pe aici. Treci, mă, încoace, nu fugi tu de securea războiului de aici. Că vreau să dau mare bătaie, că m-ai supărat pentru că tu vrei să-mi iei locul întâi, aparent. Dar ce, ok, am văzut ceva mai mult că ai supărat, băiatul. Fuck! Ia. Mamă! Am intrat în el și am dat mare bătaie lui băiatul ăsta. Fuck, avem în continuare win streak-ul. Avem aceeași un quest ăsta făcut ca să mai putem să facem niște levele de alea la PES, pentru că mai fac show la PES-ul ăsta cât se mai poate. Dar mă, dacă, din câte am auzit că se va băga în sezonul următor, se va băga PES-ul cu bani și am înțeles că o să fie ceva din reward-urile acelea care o să fie free. Am înțeles că o să fie ceva mai șmechere și plus că o să ai reward-urile alea în care primești star drop-uri, adică am auzit show, nu sunt sigur că o să fie așa, dar așa am auzit, mă. Ok, că... Mamă, ai belit-o! Nu! Mamă, cât pe ce, mamă. Încă un pic de tot și muream. Încă un pic de tot și la eram. Hai mai, Colt. Colt, ce faci? Salut! Fac, avem power 3-ul. Un pic de viață așa peste ca să fie ce trebuie. Momentan avem locul 5, trebuie să ieșim noi, trebuie să ieșim... Ok, gata, acum putem să luăm un stricul. Frățiule, vină cu acest, să-ți dau o bătăiță. Ok, o să luăm aceste cetări pentru... Au, am dat ca fraierul tu, mă. Bă, ce fraier sunt, mă. Bă, uneori sunt prea fraier, m-am dat ca fraierul tu, mă, frate, mă. Da, așa că o să fac ultima ta pe băiatul ăsta, dacă stă pe loc. O bucată, două... Ok, am vrut să arunc repede ultima ta. Fiți atent în acela, ultimul player, o să dau ultima ta fix pe el. Ia uite-mă. Ăla a fost, băiatul nostru, mă. S-a dus băiețelul. Frumos, win streak în continuare, pentru că ne permitem. Ce-ți mai, mi-a plăcut foarte mult acest meci, fraților. Și de-aia zic că sper să dați acolo mare like pentru cine se uită pe acest episod, pentru că eu încerc să mai fac și ceva Brawl Stars, pentru că a început să-mi placă mai mult acest joculeț, sincer, acum. Chiar dacă am avut o perioadă în care mai m-am jucat aproape deloc, dar pur și simplu a început să-mi placă înapoi jocul ăsta, pentru că am început, nu știu, și pe telefon, că eu pe telefon mă joc pe contul mare, mă. Am început să mă joc ca disperat, mă, nu știu de ce. Nu știu, mi se pare mie că are înapoi... Nu, pe ziua mea. Lasă-mă în pace, Colet, lasă-mă. Nu mă bați tu astăzi. Lasă-mă să plec de aici, să-mi continui. Eu vreau să iau win streak-ul acela în continuare, pentru că vorba aceea. E păcat să pierdem win streak-ul la cât am făcut, am fi făcut noi. Ia, dau third party, dar degeaba că... Mamă. Ok, hai mă, vină încoace. Nu, că mai mă, dacă mă bag acum pe PM, nu o să mai pot să iau win streak-ul. Hai mă, mai muriți unul, mă, că vreau să mă rump pe PM cu ultimata, mă. Bă, m-aș risca, dar să nu mor. Hai mă, bag piciorul, mă. Hai mă, vină mă încoace, dă toate power-apele mă încoace, gata. Hai mă, păi băga mi-aș piciorul, hai mă, dă încoace, mă. Sunt o mașinărie de stricăciune acum, mă. Vină mă și tu încoace, vină mă încoace, n-au să vii. Mamă, power 8, am început să revenim ca lumea în acest meci. Mamă, care mai ești șmecher, mă, pe aici? Care mai ești, mă, șmecher? Ia veniți, bă. Ia uită-și pe Bulinski. Treci, mă, Bulinski, încoace. Treci, mă, treci. Hai, mă, veniți, încoace. M-a făcut și tu ca să mai mult HP împotriva lui băiatul ăsta. Ia, nimeresc așa prin boscheți. Hai, mai trebuie să nimeresc, că băiatul nu stă în boscheți. Hai, mai boschetarule, nu mai sta ca mult timp un boschetare în boscheți, pentru că nu e frumos. A, cred că s-a fi ceva player mai real, pentru că... Ia dislike dacă tot... Fuck! Ăla a fost! Te-ai dus, puiul! Frumos, încă un win de ăsta frumos, cum trebuie. Avem deja level 21 la win streak, deci înseamnă că este foarte, foarte bine. Adică level 21 la win streak cu acela mi se pare ceva wow, pentru că până acum n-am mai făcut acest level și mi se pare foarte șmecher, știi? Ia. Bun,
Avem aceea cele 3 chesturi, din păcate, băi, era șmecher dacă acest caracter începea direct fără tun acesta urât. Îmi fac ultima. Lasă boscheții, boschetarule. Bă, dă-mi așa ceva în tine, boschetar. Lasă-mă, boschetarule, în pace. Vreau să fac power, să mă farmez, să-i rupă băieții ăștia în două. Să-ți vedeți și voi ceva acțiune pe acest episod, nu-i așa? Ok. Pac, pac, uite cât OP, uite cât OP este acest caracter, fără tunul acela, mă, că tunul mi se pare că strică mai rău, mă, sincer. Uite câți damage dau, mă, uite ce repede rup. Ia uite, pac! Ia, dau așa. Lejer, am făcut power 9, pentru că se știe valoarea, pe la urmă. Suntem deja aproape de a face mare de win în continuare. Pac! Uite pe băieții noștri, ultimii doi acolo, finaliștii. Hua! De fapt unul singur, mamă, dar ăla și-a pus clona aia, mă, care poate să ne ia lumea. Hai mă, vină încoace, hai mă, vină tu încoace, ia vină tu încoace. Două. Dau auto-aim, gata, auto-aim, că nu, frate, nu mai puteam să atrag, să mai fiu, nu mai puteam, pentru că eu acum joc pe calculator, joc pe telefon, ca să fiu mai pro player așa. Bun, hai să facem ce o să facem noi acum, deci avem acest caracter cât de cât cu ultimata aproape făcută, deci da, ceea ce este foarte bine. La unde se află ultimul, mă, pentru că pe mă, pe mine mă interesează foarte mult ultimul băiat, pentru că ultimul băiat, oh. Oh, Jin, ce faci, frate? Ai power 5, frate, ți-ai mare bătaie de la mine. Hai, vină. Fiți antenați. Mamă, Jin, te-ai dus, frate, te-ai dus. Ia și un dislike ca să fie ce trebuie. Mamă, frumos. Avem deja rankul de 7 și momentan cred că avem, dacă s-au să mă înșel, level 23 la win streak. Deci da, am făcut deja destul de mult level. Dar cred că scopul va fi să facem level 30 la win streak, pentru că vreau să fac așa, să ne apropiem cât de mult se poate de level 50 măcar, știi? Pentru că ar fi așa un challenge mai interesant pe acest joc. Ok, bun, începem în forță, îl avem acolo pe Burly. Ok. Așa, mai greu cu chesturile, dar asta este, până ne face și noi un pic ultimata ca să ne dă drumul. Iar că vreau să fac ultimata deja. Nu third party, nu third party! Ia mai sclavule, ia mai sclavule de aici, ia mai dai tu mine. I-am făcut și ultimata, nu nicio problemă. O să sărpăra dacă mai mă supără mult, pentru că eu acum dacă dau cu ultimata, belly tot, adică... Hai mă sclavule, mai ești mecher, mă, mai ești mecher. Mamă, ce am dat, s-a dus de tot, săracul băiat. Am murit XD-ul, săracul, avem deja locul 4, deja avem un stick-ul în continuare. Ia uite, pac. Hai încoată, încă o dată. Perfect, încă două, wow. Ibi! Ce faci? Te-ai dus? Ce faci, frate? Ce faci? Ce faci, băi? 21. Gata. Ăsta e și meciul. O să mergem acum pe... Hai, vină încoace. Uite așa că... Gata. Easy. Ne-am dus de tot pe ei și am făcut încă o dată locul 1. Și avem aceea deja rankul de 8 și deja avem win streak de 23. Deci vă dați seama cât am reușit să farmăm noi până acum. Deci mi se pare wow că am reușit să fac atât de mult win streak, sincer, acum. Ia să vedem acum următorul nostru meci. Avem cât de cât aici niște brawleri care, să zicem că nu se poate să ne stea în cale, pentru că, pe urmă, Andrei Biș trebuie să joace cu trebuie Brawl Stars. Mă, dar așa o strategie care aș putea să fac cu acest brawler este să caut pe cineva să dau hituri în el, pentru că dacă aș da niște hituri m-aș putea elibera din acest tun nenorocit. Ok, cred că era cineva dacă s-a să mă șir pe aici, nu? Avem un camper ceva? Să mor tu, că ăștia s-au omorât între ei, ești prost? Mamă, dă-te în pana mea. Bă, ăștia s-au omorât între ei, mă. Ce fraieri. Bine, nu chiar fraieri, pentru că, pe urmă, dacă ai ghinion, se întâmplă niște să faci acum, na? Pe urmă, asta este norocul tău dacă mori în același timp cu adversarul tău, pe urmă. Hai, încă una. Pac, frumos. Acum o să dăm câte 2000 ca să nu mai dăm de 10.000 de hituri în timpul ăsta. Acum dăm 2240. Hai, încă una și gata și chestul acesta. Avem aceea că un power așa la vrăjeală, pentru că ne permite să nu și noi power. Ia uite, deja 1v1, un emot așa ca să ne simțim și noi mai, să zicem, mai bine așa. Încă un crate, fac și un power de aici acum ca să fie... Mamă, un power 7, mamă, vezi care băiatul? Ușor puiu, stai acolo puiu, stai jos, că vreau să câștig pentru abonații mei frumoși, frații mei, nu mai se poate, ia uite. O să dau asta până la rang 10 ca să fie acolo cât de cât, pentru că vreau să fac acolo, să fie acolo și la rang 10, știi? Pentru că după aceea mai fac încă un brawler și după aceea asta va fi episodul, știi? Pentru că, na, după aceea se face prea lung și după aceea o să ziceți acolo că, aolo, ce lung este acest episod și o să mai mă uit până la urmă.
Deci de-aia zic că episodul ăsta cred că o să aibă vreo 20 de minute, cam așa, 20 sau 30, între, în zona aia acolo se va afla. Ia, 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 ia. Una. Ia uite, bă. Ce ai făcut, frățioriu? Mi-am făcut și ultima, o să sar pe acest crate. Opa! Opa! Ce-ai făcut? Mamă! 54 HP am avut mai devreme, ești prost la cap, mamă! Am scăpat foarte bine, sincer, acum, am scăpat prea bine, deci... Norocul meu că m-am și eliberat, acum pot să joc ca un adevărat transpirat infectious, pot să fiu pe acest joc. Încă una, vreau că un pic niște hituri, ca a spus să dau lui băiatul acesta. Hop! Hop, mai dau un hit așa, la vrăjeală. A, m-am dat cu două, vezi că dă ceva, vezi că dă ceva băiatul ăsta, cred că dă mai puțin. Maimuțoiu! Mamă, ăsta chiar mă poate bate ăsta. Deci trebuie să-l rup pe gaz, ca să pot să fac ceva mai mult. Hai mă, hai. Come here aici. O dăm pe range. Mamă, bă, frații mei, sincer acum, bă, maimuța asta este atât de OP, n-am să așa ceva. Hai că dăm direct live aici pentru că, pe urmă, ia. Hai zicea pe star drop-urile care le-ați așteptat la începutul episodului. Una, două, trei, patru. Super rar, așa, așa de vrăjeală. Ok, rar. Ăsta rare și mai avem încă unul singur. Ok, hai, măcar ceva. Da, din păcate n-a picat nimica. Bun, deci asta e. Mamă, 130 de trofee! Mamă, a jucat ca disperat, ești prost la cap. Uite, 70 de astea. Bun, vezi că e forță, n-am de ce să mint acum. Bun, următorul brawler pe care o să-l facem o să fie acest băieț, adică o să fie plus simplu stool, pentru că, na, trebuie să-l facem și băiatul acesta cum trebuie. O să cred că o să mai dau așa, cred că vreo 2-3 meciuri cu stool ca să fie acolo, să mai facem așa câteva trofei și mai facem puțin un streak ca să, nu știu. Dar chiar mă, cât un streak avem, că până la urmă scopul ar fi să facem măcar 30 pe acest episod și să mai facem Bogdan YouTube. Bă, la cred că e rămân 100.000. Deci nu uitați, suntem aici cu alt brawler, deci o să fie cel mai interesant. Mamă. Fix brother cu care am dat eu mai devreme. Nu. Ai milă. Ai milă. Mamă, cât pe ce. Un pic de viață pe mine. Botul 1. Hai mă, păi, gata, m-am supărat. Nu pot. Fuge prea repede, mă, ăla, mă. Prea târziu. Mare bătăiță. Un pic de ultimată ca să mai fac un pic de foc aici. Ideea că am nevoie să fac un power-up mai mare pentru că ăsta de-abia dă niște damage. Asta e singura problemă la acest brawler care mă enervează pe mine unul. Fuck. Încă o bucată. Hai încă una. Mai fac un power așa că power-le mă interesează foarte mult. Ok, haide. Fuck. Mai dăm una în el. Lasă-mă în pace, lasă-mă, gata. Înțeleg că voi sunteți regii junglei și lăsați-mă și pe mine în pace să-mi revin și eu un pic așa, mă, că nu mai pot. A sărit toți pe mine, mă, zici că a avut boală pe mine. Gata, power 10, cred că meciul este deja asigurat, lejer. Hai, mă, sclavule, ia vină tu încoace. Hai, sclavule, ai încercat tu să mă bați, acum îți dau o bătaie. Hai, mă, vină încoace. Power 7, la mâine. Hai, mă. Băi, mă, era. Încă un pic de tot și mă bătea dacă aveam niște ghinion. Dar din fericire am câștigat și avem acea un meci făcut. Avem 26 level la win streak și deci o să mai facem, o să facem level 30 ca să fie acolo cu decât win streak-ul, să fie acolo ce trebuie. Și la win streak de level 30 atunci terminăm și episodul pentru că, na, eu cred că o să fie destul de lung până acolo. Ia. Avem aici încă un meci nu-nuț. El primo is here. Haide. Face trendul acela care n-ai. Bă, dar dă, ai auto-aimul ăsta prost, tot dă, să mă apuc eu de mă. E cel mai prost auto-aimul ăsta, nu mai e care. Bă, dar ce prost dau și eu, mă. Ai, mă, mai lasă, mă. Mamă. Băi, vă dați seama că eram cât pe ce să pierd win streak-ul, pentru că dacă mă bătea el primul, pierdeam tot win streak-ul de până acum a făcut, sincer. Ok, dar momentan este bine că am ieșit foarte bine momentan cu prank-ul. Hai că eu acum dacă mor tot pot să iau win streak-ul de gen. Hai mai Nita, vină-te cu acea Nita. Nita, haide. Ce v-am spus? Eu, bă, eu sincer, mi se pare acest brawler mai bine, pe mapa aceasta mi se pare foarte slab, adică, na,
nici nu prea are viață foarte multă și e cam multă chinioală până îl farmezi și astea și de-aia zic că e un pic mai nașpa cu el. Dar nicio problemă pentru că mai ne trebuie încă 3 meciuri ca să putem face și noi level 30 la win streak, deci de-aia zic. L-avem pe Dima și pe Coca. Hai băi, Coca. Coca. Oh, avem pe Bea, brawlerul meu preferat. Sincer acum, chiar e brawlerul meu preferat. Pac, s-a dus și Bea. Nu mă, gata, mă bag direct pe farm pentru că aparent brawlerul acesta este foarte prost și are nevoie de un farm de la blana la acestori. Pentru că dacă aș face un power de ăsta mai mare, o să pot să câștig lejer. Asta e toată ideea mea. Pac, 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 încă o bucată, încă una, încă una, încă una. Pac, frumos, power 5. Ia Dima niște bucăți. Mamă, aproape, dar aproape nu aș băga tot cealaltă, dar era să mai aș pune cât de cât acolo, dar din păcate, auzi la mine, din păcate, păi bă, din fericire că am scăpat, că îmi dădea mare bătaie. Bă, gata, că nu mă bat toți. Bun, mort. Power 10, pentru că se știe valoarea. Cred că power 12 mai bine spus. Hai băi, Batman, ia vină tu încoace, Batman. Săracul plânge, dar nu mă interesează dacă plânge, pentru că eu am un win streak de dus până la capăt. Hai băi, Batman. Pac, s-a dus și bat acesta. Avem power 14. Mi se rupe dacă ies locul 2 sau locul 1, pentru că doar mă ocup, este aceeași chestie. Ia să vedem unde este ultimul. Ia uite. Săracul Hank. Hai băi, Hank, mă. Vai de curătă, băi, vai de curătă, săracul de tine. Bă, deci pe băiatul acesta l-a văzut la începutul meciului, dar nu credeam eu că o să rezist atât de mult. Și avem deja level 28 la Winstick și mai avem nevoie de încă 2 meciuri ca să putem să ducem la level 30 Winstick-ul. Bine, acum dacă eu sunt fraier și pierd, asta e partea a doua, dar eu sper că o să câștigăm ca să nu fie nevoie să... Uite, Andreea 39, bă, 100.000, Andreea este româncă, n-are cum. Sau poate băieții ăștia pune așa numele la vreo. Oh, gata, Shelly, gata, știu cine este șeful pe aici, gata. Ok, bun, hai să fac... Uitați-vă, mă, frații mei. Uitați-vă ce s-a întâmplat, bă. Bă, și ziceam eu de prostia mea. Bă, și am putut să jur că o să pierd un meci cu brawlerul acesta, bă. Băga mea și piciorul, mă. Da, din păcate am pierdut acel win streak care mi se părea ceva mai interesant de făcut, dar ce să mai. Dacă eu am fost prost și... A zis că nu e nimeni din boschetul acela, asta este până la urmă. Deci da, bă, fraților, din păcate terminăm acest episod cu ceva tristețe, dar ce să mai mă... Măcar dați și voi acolo like, măcar un like acolo de consolare să fie acolo cât de cât și ce să mai mă... Hai, eu am fost Andrei Bij și vă zic acolo la toată lumea, pa, pa. Deci, pa, pa!